Salutare tuturor, eu sunt Alex și în videoul acesta o să tunăm o mașină, un Zentorno. Haideți să o cumpărăm mai întâi. O cumpărăm și pe urmă pe aceea o tunăm. Haideți, aș merge cu mașina asta. Așa. Haideți să ne cumpărăm mașina. Haideți să ne cumpărăm mașina. Mergem aici și legenda. Aceasta este. O să comand pe albastru. O cumpărăm. Stați liniștiți, avem destui bani. Chiar avem destui. Chiar foarte mulți. Da, dar nu mă lau cu asta. Așa. Mi-a dat mesaj că este în garaj. Haideți la garaj. Aici este garaj. Așa. Îmi place foarte mult GTA 5. Chiar foarte mult. Mai ales textura, tot. E extraordinar GTA 5. Haideți să nu obușim. Păcat de ea. Frumoasă e mașina. O să arate impecabil Zentorno cu tuning-ul. O să fie... Haideți că tot am bușit-o. Ce să mai... Deci arată super, ultra, mega șmecher. E foarte șmecher Zentorno. Foarte șmecher. Mi se mișcă ceva cam greu, deoarece mi se randează acum un videoclip pe care o să apară pe YouTube. Este unul cu Minecraft. O să apară mai întâi acela, iar apoi acesta cu GTA 5. Haideți că am ajuns la garaj. Intrăm în garaj, vedem Zentorno. Și arată foarte șmecher Zentorno. Ia uitați-l. Fai, capul meu, fenomenal. Fenomenal. Hai să mergem. Haideți aici să tunăm. Mamă, abia aștept să vedeți cum se tunează Zentorno. Pai de viața mea. Mișto, rău tare. Deci mie îmi place foarte mult îmi place. V-am spus, mi se mișcă greu deoarece mi se randează un video. Dar nu-i problemă, ne descurcăm. Așa. Pegasi Zentorno, super. Deja am bușit-o, trebuie să o reparăm. Am reparat-o, armur. Păi da, nu. Brakes. Cel mai scumpe, tati. Pune și de asta. Engine. Cum să-mi pune. Așa, tati. Nu-mi place. Mie îmi place așa, cu două. Prea urâtă. Astea. Nu că sunt zgârcit la bani, dar ca să le punem pe astea că mai arată mai frumoasă. Tot așa. Nu-mi place, lăsăm așa pe stoc. Likes. Așa. Xenon. Logic. Neon. Punem așa, neon color. Vedem ce culoare face mașina și pe urmă. Play. Punem pe aceasta cu San Andreas. Mie îmi place cu San Andreas. Spray. Metalic. Cum să nu metalic? Haideți să vedem cum arată
mi-ar place așa cu carbonul acesta. Dar haideți să vedem ce mai avem pe aici. Nu. Mamă, eu zic să o lăsăm pe asta, frumoasă rotare culoarea. Se potrivește foarte, foarte mult cu mașina. Deci arată foarte, foarte, foarte bine. Deci o lăsăm pe asta. Așa. Secundary, tot metalic. O să punem asta că am văzut aici. Am văzut un verde foarte, foarte, foarte frumos, foarte șmecher. Cred că am trecut de el, da, și cred că am trecut foarte. M-am grăbit. Este un verde. Nu. Lime green acesta. Foarte, foarte, foarte șmecher și arată foarte bine culoarea mașinii. Așa. Păi da, nu. Ia uitați. Așa. Turbo. Păi da, cum să nu. Wheels. Accesorii, wheel types. Punem de sport. Îmi plac astea. Nu. Asta, foarte șmecher, îmi plac mult. Wheel color. Carbon. O să punem tot așa un verde. Arată foarte bine cu verde. Lime din acesta. Foarte frumos. Wheel accesori. Așa punem de astea. Window. Limo, da. Engine. Am pus, dar așa, break. Am spus să punem culoarea la neon. Neon color. Așa. O să pun tot așa un verde la green. Da, așa, foarte frumos. Îmi place foarte mult. Deci arată foarte, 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 foarte șmecher și cu tobele astea două. Un coleg mi-a spus să pun numai una, aceea mare, așa mare, dar nu îmi place. Nu e urât așa, nu. Mai bine este cu două. Mie mi-a spus că sunt zgârcit, dar nu sunt zgârcit. Mie îmi place așa cu două, foarte frumos. Nu, și cu jantele astea șmechere, cu verde și cu tot ce vrei și ce nu vrei, gata. Deci am pus tot. Haideți să dăm o tură. Ia uitați ce șmecher. E foarte, foarte, foarte șmecher. Ia uitați. Haideți să radio. Deci arată foarte. Zici că e avion, rachetă. Uite, ți-a pornit și xenoanele. Da. Deci fuge, deci rupe pământul. Haideți să vedem pe autostradă cum se descurcă. Vedem autostradă. Haideți pe aici. Mașina asta fuge deci nu-ți dai seama când. Haideți să ne obușim. Tot nu s-a terminat de randat videoul. Dar haideți că se descurcă la vreo 25 de frame-uri. Da. Nu este nici calculatorul performant, așa, foarte performant. Cu iară tu degetul, bă, ăsta. Și
și nu cred că pot să fac așa multă performanță cu el. Dar totuși se descurcă. Haideți să vedem cum merge pe autostradă. Ia uitați-o prinăuntru cum arată, ia uitați-o. Deci, haideți că am bușit. A fost neatent. Deci este foarte, foarte, foarte frumoasă mașina. N-ai ce să-i spui. Haideți să îngreșim și drumul. Face și un drift așa, haideți că v-a plăcut. A plăcut foarte frumos, foarte șmecher. Bă, ce-a fost asta, mă? Ma, pentru asta, prietene. Păi ești prost, păi ești prost. Haide, mă, scoală-te, băi, băgam. Ma. Păcat că nu l-am. Ia uite-l și pe ăsta. Ei, ăsta, bă. Bravo ție, mă. Și foarte șmecher și tu. Haideți că vine poliția și ne ia. Era melodia aia. Vine poliția. Dacă v-a plăcut episodul acesta cu GTA 5 și cum să tunăm o mașină, o să mai facem episoade cu GTA 5, să tunăm mașini, să împușcăm oamenii, să ne jucăm puțin cu poliția. Eu am terminat jocul, deci cum puteți vedea, am toate, tot ce e posibil. În GTA 5 am tot 100%, tot bani, tot. Dacă v-a plăcut, v-am spus, acest episod, dați like și până data viitoare, numai bine.